fă și aici De unde ce e. uitați? Noi te fă și în partea aia. De ce? Uitați lacul de pe livadă. Haideți și aici. Ia uitați ce lac blu. Ce frumos. Ia uitați Bușlan. Ia uitați. Din acela, cum se numește? Haideți și acum. E cauciuc cu verdeat. Ia uitați ce frumoasă e valea. Ia uitați ce oameni Vedeți și buni. ghiocei. Haideți pe mine să vedem ghiocei. Deci ne ducem să vedem ghiocei, oameni buni. Nimic, doar filmez. Încoace să vedeți ghiocei. Ia uite, Nu. mami, am mai găsit încă o floare pentru tine. Deci da. Uitați ghiocei. Uitați, plină livada de ghiocei. Haideți mai aproape. Suntem în livada de la vulcan, uitați-vă. Ia, uitați-vă. Deci, uitați cai. Uitați cai, ia. Ia uitați maimuța, ia uitați maimuța. Deci, gata, vă lăsăm, la revedere!